Planul Național de Redresare și Reziliență se anunță noua piatră de încercare pentru coaliția guvernamentală, pentru că, dincolo de declarațiile în general împăciuitoare, partenerii de coaliție au avut câteva reproșuri voalate să-și facă. PNRR ar fi trebuit să fie gata la finalul acestei luni, chiar dacă data nu e bătută în cuie, e adevărat, și nu va fi respectată cel mai probabil de mai multe state membre. Ca să primim banii, trebuie respectate însă niște condiții esențiale, precum digitalizare și protecția mediului. Prin urmare, Comisia Europeană nu a fost de acord cu autostrăzi, conducte de gaze naturale sau sisteme de irigații care nu respectă unele norme ecologice. Evident, se pune întrebarea de ce nu am știut să ne facem temele și cine e de vină că unele dintre propuneri au fost trimise înapoi la modificat. Cel care a prezentat planul, chiar dacă acest plan nu este evident pe persoană fizică, ci însumează proiectele ministerelor de linie, ministrul Cristian Ghinea e în platoul Actualitatea, stăm de vorbă în câteva clipe. Șeful statului, în ceea ce îl privește, e convins că planul de redresare va trece cu bine de Comisia Europeană și că vom primi miliardele de la UE. Klaus Iohannis spune că orice discuție despre respingerea planului este o prostie și o manipulare venită de la cei din PSD, care sunt supărați că sunt în opoziție. Dar a recunoscut că avem obiective și priorități care nu corespund tuturor pretențiilor Comisiei Europene. Șansele sunt de 100%. Vom avea un plan bun, bun pentru România, acceptat de Comisia Europeană și vom pune în practică. Nu-i niciun semn de întrebare aici. Tot felul de povești vehiculate din partea opoziției sunt doar povești, fiindcă dumnealor sunt supărați că sunt în opoziție, dar planul merge înainte. Este un plan național, nu e o jucărică politică. Nu există varianta ca acest plan național să fie respins. El poate fi negociat repede sau mai puțin repede, în final el va exista și va fi implementat. Este cert, discuțiile cu respins sau nerespins sunt prostii. Planul poate fi respins, planul poate fi renegociat până este foarte bun. Ministrul Ghinea a lucrat foarte mult cu echipa pe care o conduce și s-a prezentat la Comisie pentru discuții. Au fost incluse obiective de investiții pe care noi le considerăm importante. Cum am menționat și anterior, negocierile cu Comisia întotdeauna sunt dificile, fiindcă există pretenția Comisiei ca totul să fie făcut extrem de bine, extrem de bine explicat și, în consecință, este nevoie de mai multe rânduri de discuții. Premierul este premierul și conduce guvernul, deci orice discuție care ține de guvern, ex officio, este în responsabilitatea premierului, drept pentru care, după sărbători, premierul împreună cu ministrul fondurilor și investițiilor europene vor merge la Bruxelles să poarte următoarea discuție cu Comisia. Deci nu trebuie introdus nimic nou, premierul este premier. Cristian Ghinea, ministrul investițiilor și proiectelor europene, bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Încercăm să lămurim această controversă cu planul care, bun, n-a fost respins, dar spuneți dumneavoastră, n-a fost respins pentru că nu a fost depus oficial. Și aici probabil că mulți o să zică că ne pierdem în semantică. Ce trebuia să fie ca să fie depus oficial? Să-i dăm număr de înregistrare? Să-l legăm frumos cu fundiță? De ce am ajuns în situația să renegociem anumite capitole? Cred că e întrebarea momentului de fapt. Ce n-a mers bine din prima? Două țări au propus astă toamnă irigații în planul lor de reziliență și acum nu le-am mai propus în versiunile care sunt pe, care sunt pe masă în momentul ăsta. Asta înseamnă că le-a respins Comisia sau nu? Ceea ce este un proces normal de negociere este prezentat în România ca fiind un eșec, un... Doamne ferește. De altfel, aduceți-vă aminte că eu am propus să mergem cu o alocare mai mare în aceste componente de 41 de miliarde de euro pentru ca în final să revenim la alocarea oficială a României de 29 de miliarde. Asta înseamnă, logic, că ne-am asumat de la bun început că vom propune anumite proiecte
la care vom renunța ulterior. Cum altfel să facem scăderea de la 41 de miliarde la 29? Noi suntem într-o paradigmă de asta în care guvernul României se duce la Bruxelles așa cu căciula în mână ca școlarul la examen și dă comisia peste degete. Nu mai suntem acolo. Suntem o țară membră a Uniunii Europene, o forță în Uniunea Europeană și eu sunt genul de demnitar român care mă duc să negociez, nu să dau examen la Bruxelles. Haideți să ieșim din paradigma de dat examen. Suntem într-o paradigmă în care asumat ne ducem și negociem matur cu partenerii la Comisia Europeană și în cazul ăsta noi am luat decizia de a pune mai multe oferte pe masă, să discutăm, tocmai pentru că este un proces foarte greu, 4 traininguri cu colegii din ministerele de linie împreună cu Comisia Europeană ca să facem această analiză de mediu care arată cam așa, dacă vă uitați. Deci astea sunt investițiile propuse de România și cum se încadrează ele în procentele de mediu și cum respectă acest principiu. Pe cele mai multe, că sunt sute de linii de investiție, pe cele mai multe dintre aceste linii ne-am înțeles cu Comisia. Am agreat. Pe altele, importante e drept, sunt diferențe de viziune. Pe celebrul caz al irigațiilor, Ministerul Agriculturii susține că respectă acest principiu. Comisia Europeană spune că ce vreți voi să modernizați ca sistem este un sistem care consumă prea multă apă și nu mai respectă această politică de a combate deșertificarea. Și acum întrebarea asta este simplu, nu e un răspuns matematic. Nu trebuia Ministerul să știe același lucru cu Uniunea Europeană? Nu, pe de unde să știe? Acest regulament, repet, a fost adoptat în primăvara asta a intrat în vigoare. Este și pentru prima oară să înțelegem, se va face un dute vino pe toate proiectele pe care România nu știe cum să le interpreteze și Comisia îi explică care e grila de interpretare? Dar acest exemplu cu irigațiile, repet, nu înseamnă că cineva a greșit. Înseamnă că avem o dezbatere ca doi parteneri egal și maturi. Unii consideră așa, unii consideră așa. Este drept însă că acum butonul... O grilă de criterii e totuși ceva destul de fix, să spunem. Chiar dacă poate mai poți să tragi de ea în sus sau în jos. Da și nu. Da și nu. Când vine vorba de analiza de politici publice, nu e totul fix. Dar, repet ce am mai spus, la acest minister suntem obișnuiți să negociem cu Comisia proiect cu proiect. Săptămâna asta și săptămâna care a trecut am trimis la Comisie proiecte de deșeuri și de apă care nu au legătură cu PNRR, au legătură cu programele operaționale recurente. Fiecare proiect mai mare de 50 de milioane de euro este trimis acolo, analizat. Spune, domne, dar aici cum este? Hai să mai schimbăm aici. Înseamnă că este respins proiectul ăla? Nu, înseamnă că este analizat. Ceea ce, repet, este un proces normal de negociere. Doar că acum este o vizibilitate publică uriașă politică pe acest proiect. Este o cantitate enormă de muncă și mulțumesc președintelui Iohannis că a subliniat contribuția echipei de la ministru pe care îl conduc în toată această perioadă, pentru că sunt oameni care și acum la ora asta stau în minister și discută și analizează și chiar este o cantitate enormă de muncă și este păcat să le bate în joc de muncă acestor oameni, mai ales în condiția care, repet, mi-am asumat politic. Pentru că alternativa ar fi fost să tai eu din PIX. Nu uitați că am avut propuneri de 70 de miliarde de euro de la ministere. Am avut propuneri de 40 de miliarde de la autoritățile locale. Doar Primăria București a propus 7 miliarde de euro. Am făcut o primă reducere, o primă selecție, ca să zic așa. Da? Și puteam foarte bine să zic să rămân la 29 de miliarde din prima. Ce se întâmpla acum dacă unele dintre astea erau picau la criteriul de mediu, cum am explicat? Picam sub alocare, ghitram în panică să găsim altele rapid? Păi nu, am făcut că bine. Veneați cu ce era în sertar de rezervă și spuneați, ok, n-am mers ăla, avem cu ce să că România are așa teancuri de proiecte bune și care respectă ultimele tendințe de mediu din Uniunea Europeană, care respectă să fie și digital și verde. Nu vă închipui, nu suntem acolo. Dimpotrivă, acest minister pe care îl conduc și echipa pe care îl conduc cu toate ministerele de linie care au fost implicate, a recuperat în câteva luni un deficit enorm de capacitate administrativă și de a scrie proiecte al acestei administrații. Este un exercițiu cu care nu eram obișnuit administrația din România și îl facem așa cum putem, fără să tăiem scurtături, cum se spune în engleză. Eu sunt perfect de acord și am subliniat încă de la început că ăsta nu e un plan nici pe persoană fizică și nici pe minister. Adică nu e ca și cum ministerul proiectelor, ministerul pe care îl conduceți,
scrie tot ce e nevoie în țara asta. S-a primit și dumneavoastră filtrați, centralizați și așa mai departe. Întrebarea mea e următoarea, pentru că ați pomenit și într-un interviu recent despre un anume stil de a face lucrurile așa mai relaxat în anumite ministere de linie. Dacă nu, cumva totuși oamenii ăștia au abuzat de acest rol al dumneavoastră, al ministerului pe care îl conduceți și au zis, punem noi acolo, trimitem la Ghinea tot ce ne trece prin cap și de-aia are el un minister și niște experți pe care, cărora le dă și sporuri și de-aia el ministrul proiectelor europene să filtreze el toate lucrurile astea. Ori, dați-mi voie, privit din afară, nu știu dacă așa funcționează. Ba nu, asta funcționează. Prima oară a fost... să trimiți fără niciun fel de discernământ tot felul de proiecte care s-ar încadra mai degrabă la PNDL și nu la un plan de magnitudine asta, spunând, lasă că dacă e prost, îl taie Ghinea. S-a întâmplat asta. Deci s-a întâmplat pe foarte multe chestii. Dar nu mă plâng păi până la urmă. Asta este nu rolul... vă frustrează chestia asta? Ba da, pentru că până la urmă răspund de decizii care sunt luate împreună cu alții. Dar pe de altă parte ați început emisiunea spun că încă o piată de încercare în coaliție PNRR-ori. Vreau să vă contrazic în sensul în care mai mult se vorbește că ar fi un conflict în coaliție. Dar de fapt, dacă vă uitați la ce a spus Ludovic Orban ieri, sunt declarații care arată că avem un exercițiu consensual de negociere în coaliție pe PNRR. Ce a spus președintele Iohannis astăzi, din nou, a vorbit foarte frumos de echipa asta de la Ministerul Investițiilor și Politicilor Europene pe care o conduc. Până la urmă, eforturile mele de a avea consens, de a căuta cât mai multă consultare publică, de a sta până picăm sub masă de negocieri cu ministerele de linie și de a avea toată coaliția și pe cât posibil și societatea civilă, Parlamentul, în care am fost de două ori, apropo de dezbaterea că n-aș fi în Parlament, am fost de două ori și mă duc de câte ori este nevoie în Parlament. Până la urmă, în cazul de criză, cum a fost zilele astea, atunci se vede că a meritat acest stil consensual. Acum, faptul că mi-aș dori și eu uneori să ne mișcăm mai repede, faptul că uneori am simțit că am fost lăsat singuri în această dezvoltare tehnică a proiectelor, până la urmă, de asta avem un minister specializat. Acest minister trebuie să fie și este cea mare parte. Și apropo, am pornit procesul de reformă a ministerului, va urma o restructurare, poate și de asta sunt foarte mulți oameni care parcă să iau de PNR, dar de fapt au alte probleme, că au fost afectate niște interese. Acest minister este o elită... Oamenii sunt din partide, oamenii ăștia sunt din minister? Sunt oameni care s-au obișnuit să aibă acces privilegiat la informații și butoane din acest minister pe care îl conduc și... După cum mă știți, așa l-am tăiat accesele și butoanele. Administrație locală? Despre cine vorbim? Nu, vorbesc de partide? De rețele. Nu uitați că am mai avut în 2016 un rând în care am tăiat accesul la butoane pentru Sebastian Ghiță. Mai sunt încă oameni mufați acolo. Una peste alta, ministerul ăsta este un minister de elită al administrației din România. De asta a fost creat. Este interfața dintre restul administrației și Comisia Europeană. Și asta facem și acum. Acum că uneori sunt așteptări prea mari de la acest minister, că nu am de unde să găsesc într-un minister specializat în proiecte europene brusc, de unde să găsesc expertiză pe niște zone de-astea foarte nișate, e adevărat, asta am făcut, dar am recuperat, am căutat oameni, am adus oameni, am pus la muncă oameni în alte zone de minister. Bun, da. și mai este ceva ce trebuie să zicem. Inevitabil prin PNRR acest ministru a devenit și un ministru al reformelor, ceea ce nu era în mandatul lui de până acum. Pentru că fără reforme, și despre asta am parut că vorbim foarte puțin, fără reforme, PNRR-ul nu va fi acceptat. Fără o reformă serioasă a pensiilor, fără o reformă serioasă fiscală, fără o reformă a salarizării în sectorul public, fără o reformă a funcției publice, fără o reformă administrativă, apropo de celebrul fond pentru UAT-uri, pentru care ne batem acum la Bruxelles, atenție, apropo de negociere, nu este matematică, nu este 1 plus 1 egal 2. Comisia nu vrea multe autostrăzi, Guvernul României vrea multe autostrăzi și suntem fermi. Guvernul României vrea să facem un fond special pentru UAT-uri, Comisia spune, nu considerăm că trebuie să ne uităm mai mult la instrument decât la rezultate. Și noi am spus și instrumentul în acest caz este important. Sănătatea, reziliența primăriilor, Consiliul Județean din România este absolut vitală pentru reziliența României. Și Comisia, acum chiar am transmis inclusiv astăzi acest mesaj la întâlnirea cu doamna Vestager, pentru noi este important să ținem acest fond UAT, hai să vedem ce reforme putem adăuga,
la PNRR, pe partea de UAT-uri, de reformă administrativă, astfel încât să treacă acest fond pentru UAT. Dar asta este o chestiune de negocieri și ca să negociezi serios trebuie să ai argumente. Atunci rugămintea mea este să închidem cât mai multe zone în care încă mai avem de lucru, ca să putem să ne concentrăm și o să merg împreună cu premierul Câțu la Bruxelles la mijlocul lunii mai, ca să închidem toate chestiunile care mai sunt la acel moment de închis în negocieri la nivel politic. Trebuie să meargă premierul ca să, știu eu, tranșeze lucrurile altfel decât s-a făcut până acum, sau e o formalitate? Merge premierul pentru că la un moment dat în negocieri merge și premierul acelui stat. Nu este nu o formalitate, este doar ministrul de resort. Din ce a zis domnul Câțu ieri, noi am înțeles că, domnule, lăsați că toate discuțiile astea, că sunt neavenite, mă duc eu acolo personal și vă garantez eu că o să iasă. Adică părea că și-asumă rolul de salvat situația, presupunând că ea n-ar merge. N-a zis că nu merge, dar presupunând că mai e ceva, rezolvă premierul. Cum bine a zis și președintele Iohannis, rolul premierului este acolo oricum. Este șeful guvernului și acest PNR este al întregului guvern. Ca să fie foarte clar, eu, ministrul investițiilor și proiectelor europene, pot să împing anumite asumări de reformă până la un punct. De la un punct încolo este nevoie de o implicare inclusiv a șefului guvernului cu care am discutat și care se întâmplă acum. Nu poate Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene să facă reforma pensiilor. Nici măcar Ministerul Muncii singur nu poate să facă reforma pensiilor. Cred că Parlamentul trebuie să facă reforma pensiilor. Reforma administrativă, probabil că ne ducem până la modificarea... E nevoie de contribuția Ministerului de Finanțe, pentru că Comisia Europeană vrea să știe exact care va fi impactul acestei reforme a pensiilor pe fiecare an din următorii 10 care vin. Deci nu poate nici ministerul pe care îl conduc, nici ministerul pe care îl conduce doamna Turcan, nici ministerul finanțelor. Este un concept al întregului guvern. Deci în acest context am ajuns la punctul în care până aici am pregătit munca tehnică, am pregătit decizia politică, sunt niște opțiuni care trebuie luate, pe care trebuie să le ia premierul împreună cu vicepremierii. Azi am avut o întâlnire în 4 foarte bună de 2 ore jumate. Mâine avem o întâlnire cu în guvern, o discuție pe PNRR, apoi întâlnirea coaliției din nou pe PNRR. PNRR este subiectul principal al întregului guvern săptămâna asta și sper să rămână și pentru luna mai, pentru că ăsta este modul în care trebuie să punem acolo reforme plus investiții. La partea de investiții îmi asum să analizez eu proiectele, să tai unde e de tăiat. La partea de reforme însă e nevoie de o implicare politică mare pe care și președintele Iohannis și premierul Câțu o aduc în povestea asta. Bun, acum ziceați că nu e neapărat o piatră de încercare a coaliției, poate că n-a ajuns acolo, dar niște aluzii au fost. Ludovic Orban, pe care îl menționați ceva mai devreme, a spus sigur că domnul Ghinea probabil a fost confruntat cu anumite situații în care era nevoie de o abordare tehnică mai bună. Asta nu înseamnă neapărat că v-a arătat cu degetul și a zis Ghinea n-a știut să explice lucrurile tehnic. Cred că lucrurile duc în aceeași direcție. Apropo, Gheorghe Falcă, fost primar al Aradului și europarlamentar tot din partea PNL. O discuție cu oameni care sunt de meserie ar fi ajutat până acum să fie mult mai bună prezentarea României. Cred că toate astea trimit în aceeași direcție, că de fapt vi s-a pus în brațe un volum foarte mare de proiecte, că pe unele probabil ați apucat să le validați, să le filtrați, pe altele nu. Și întrebarea mea e, presupunând că nu dumneavoastră și ministerul dumneavoastră sunteți de vină, de unde au venit așa? De la ce minister au venit așa? Hai să facem o diferență neconform reală și importantă între ce spune domnul Orban și ce spune domnul Falc. Eu ieri a fost, nu asta, discuția asta în coaliție, m-am trezit cu telefoanele la presă să comentez ce spune domnul Orban, scandal în coaliție, aveam 3 ședințe una peste alta, zic, Doamne, ce a zis iar, ce se întâmplă, să vedem. Am văzut știrile de presă, erau oarecum catastrofale, am vorbit cu domnul Orban, mi-a zis, Doamne, n-am zis nimic, hai să ne uităm pe ce am zis eu. În această emisiune eu v-am confruntat cu un citat exact din domnul Orban. Păi nu am zis că e trimite într-o direcție sau alta. Domnul Orban m-a confruntat cu 3 pagini de transcriere a ce a zis el la presă și citindu-le n-am ce să-i reproșez. Omul a vorbit foarte fair, foarte ok. Și partea aia pe care a spus dumneavoastră era într-un context în care spunea toată lumea trebuie să contribuie, ceea ce este adevărat. Păi asta am zis și eu mai devreme. Poate domnul Orban este un om important, un lider al coaliției. Și poate că-s ministere chiar de la PNL care n-au contribuit. Domnul Orban este un om important. Olician important, un lider al coaliției și apreciez modul în care a fost foarte fair față de mine și față de PNRR
în declarațiile care le-a făcut. Domnul Falcă este un personaj neimportant de la Bruxelles pe care nu vreau să comentez ce zice domnul Falcă. Este foarte simplu. Era vorba de acele înțepături care așa a pornit și în cazul domnului Voiculescu, vă atrag atenția, că ba Emil Boc a fost nemulțumit de nu știu ce, ba un alt ministru Câmpeanu a fost nemulțumit de altceva. Până la urmă s-a creat acest curent în coaliție că domnul Voiculescu e un personaj fie incompetent, fie care dă înapoi, fie care spune lucruri contradictorii, până ce a fost demis. N-am zis că s-a ajuns în același punct cu Cristian Ghinea. Dar, repet, pleacă de la niște înțepături și e o miză extrem de importantă cum e și sănătatea acest PNRR. Eu mă uit la ce spune președintele Iohannis, ce spune domnul Orban, ce spune premierul Câțu, personaje neimportante nu vreau să comentez. Mă uit amuzat la ce spune domnul Tudose, cel mai celebru europarlamentar care n-a auzit nimeni. Domnul Tudose nu și pe domnul Ciolacu, că ei sunt de la opoziție. Nu, domnul Ciolacu este un lider de partid. Eu ascult ce spune domnul Ciolacu. Adică nu înțeleg să de ce să... Nu e normal. Adică e o diferență între ce spune domnul Tudose. Domnul Tudose face de-astea pamflete de crâjmă. Adică uitați-vă ce spune acolo. Dar nu domnul Tudose e subiect. Domnul Ciolacu... Domnul Orban, de exemplu, e în coaliție, e liderul unui partid. Da, și a vorbit foarte fer. Domnul Ciolacu n-a vorbit fer și încerc să înțeleg de ce este supărat. Pentru că dacă... Nu asta stăți un om foarte bine informat, da? Dacă v-aș ruga să-mi spuneți ce anume reproșează PSD pe fond PNRR-ului, n-ați putea să-mi spuneți, pentru că nu e niciun reproș. Mă tot uit la ce spun lider PSD și înțeleg Simonis. Că vă cerea să-i consultați, iar păi acum consultat. Când dumneavoastră ați zis i-am consultat sau am vrea să-i consultăm, ei vin cu o reacție din asta, din nou tip pamflet, în care spun mai întâi să stea în genunchi pe trepte și să-și ceară scuze la noi la sediu. Dom'le, și eu pot să fac pamflete, că am fost ziarist mulți ani la viața mea, aș putea să mă bag fac un concurs de pamflete cu PSD. Însă eu v-am spus serios. Ce anume contestă PSD în acest PNRR? 4 miliarde pentru autostrăzi? Autostrăzile pentru Moldova? Cele 2 miliarde pentru spitale? Ce anume e de reproșat? Este un PNRR echilibrat. Chiar un europarlamentar PSD a spus să dea 10% pentru educație în PNRR. N-am știut, am aflat după aia. Dar iată că e coincidență, avem 11% pentru educație în PNRR. Dar care este problema? Încerc să am o conversație serioasă, pe conținut, cu PSD-ul. Am fost în Parlament, când am avut, mai merg în Parlament. Pamflete, mă rog, ce să zic, pamfletele sunt făcute de pamfletari. Politica serioasă și politicile trebuie să fie făcute de oameni politici. Sau ale celor de la AUR ne interesează, cum ziceam, ei sunt opoziție și vă critică că asta e jobul lor, să vă critique cât timp sunt în opoziție. Mă întrebam dacă în interiorul coaliției există astfel de înțepături sau putem să o luăm și altfel. Dacă nu există suficient sprijin, apropo de ce vă trimit ministerele astea nefiltrat. Că eu înțeleg acum că e un exces de zel și fiecare vrea să arate ce poate și la agricultură, și la transporturi. Unii sunt colegii dumneavoastră din USR+, alții sunt de la PNL. Asta nu înseamnă că pe urmă, după ce nu se aprobă, spui, adică la asta mă refer, la eventuale tensiuni. Nu știu, imaginez ministrul energiei care zice conectare la gaze. Dacă tu ai 18 oameni care au dorințe de 70 de miliarde și trebuie să ajungi la 29 de miliarde, oricât de bun prieten ai fi, tot cineva rămâne bosunflat la un moment dat. Da, sunt oameni în guvern care sunt bosunflați pe mine în acest moment. Stau, discut cu ei, asta mâine zic. Mă văd de dimineață cu niște miniștri în tet-a-tet-uri la guvern, stăm și discutăm ca oameni maturi. N-ai cum să nu te superi. Până la urmă, ăsta este procesul adică de prioritizare. Adică dacă vine ministrul agriculturii aici, apoi mine în emisiune și eu îl întreb, domne, de ce nu v-ați putut împinge proiectul? O să spun, domne, am avut cele mai bune intenții, dar ministrul n-a fost în stare să promoveze tehnic proiectul ăsta. În primul rând am o relație foarte bună cu domnul Oros și nu ar fi fair să spună că eu nu am promovat, pentru că până la urmă proiectul de irigații nu este al ministerului pe care îl conduc, este al Ministerului Agriculturii. Dar nu e o problemă la Ministerul Agriculturii că nu au făcut proiect. Este problema de interpretare diferită eu cu Comisia Europeană. Că e și problema ministerelor de linie. Apropo de cele 600 de milioane de euro cerute pentru racordarea la gaze a sute de localități din România. Știți că ajungem la niște lucruri concrete? Adică, bun, dincolo de disputele astea, cine pe cine a înțepat și nu știu ce, sunt oameni acum care se uită și sunt undeva într-o localitate din țară unde există această problemă. Una din multele localități din țară unde există această problemă. Și acel cineva care se uită zice, vreau să știu de ce nu pot să am și eu acces la gaze, că mi-ați promis redresare și reziliență și lucruri care nu s-au mai întâmplat până acum,
grație acestui proiect PNRR. Și totuși uite că sunt refuzat. Păi asta este tragedia noastră ca țară, domnul Ușat. Că nu am rezolvat niște probleme, niște datorii istorice față de români și ajungem în situația în care restul Uniunii Europene se orientează spre niște priorități de secolul 21 și noi nu avem încă încheiate priorități de 1950. Pentru că nu avem autostrăzile, pentru că avem doar 40% dintre gospodării racordate la gaze, pentru că avem cel mai mare abandon școlar din Uniunea Europeană. Și atunci eu, ca ministru coordonator, împreună cu restul coaliției, a trebuit să luăm decizii dure. Ce facem? Nu putem să facem numai industria ale viitorului, nu putem să facem numai digitalizare, când încă avem atât de mulți copii care nu sunt la școală. Și atunci încercăm să ținem o balanță între datoriile istorice, neîndeplinirile istorice, da? Pe care nu eu l-am făcut, că am fost ministru 6 luni în 2016 și acum 4 luni, da? Dacă domnul Tudor se termina alea 8 spitale regionale pe care le-a promis Dragnea, l-a fluturat la televizor, a spus 8 le facem, mâncăm hârtia dacă nu le facem. Păi dacă domnul Tudor se le făcea pe alea, acum nu mai aveam nevoie noi să punem 2 miliarde pentru spitale. Foarte simplu. Dacă Victor Ponta nu încerca să mute traseul european, transeuropean pe la Brașov, de n-a întârziat Pitești Sibiu, timp de 7 ani, nu mai aveam acum nevoie să punem bani pentru autostrăzi. Facem acest balet în care încercăm să împăcăm prioritățile europene în regulament cu prioritățile acestui popor. Asta înseamnă că cineva o să pierdă automat, uite cum s-a pierdut, dar acum așteptam să-mi spuneți de ce s-a pierdut. Acest balet pe care îl facem nu presupune că este un examen în care ne ducem la comisie cu unghiuțe și un cer. Înseamnă că suntem niște politicieni, niște demnitari ai statului român, în care încercăm să convingem comisia, băi, oameni buni, trebuie să terminăm și autostrăzile. Și ei spun, dar voi ați avut bani în trecut, da? Și nu vreau să spun că nu folosesc cuvinte de astea, dar acum că mă enervez pot să zic cât de idioți am fost în trecut când aveam bani gratis și nu aveam proiecte să le facem, când conducea PSD-ul România. Că acest istoric trebuie să-l justificăm acum. Ei spun, nu aveți capacitate să faceți proiecte. Da, comisia și mă duc vine, și spune, vine și face analiză politică de felul ăsta și zice pe PSD-ului, nu, comisia vine și spune, să nu cereți acum bani? Nu, zice nu, asta. Nu, dar nu. Comisia vine și spune, aveți tradițional o problemă de capacitate administrativă, ați avut bani și n-ați fost stare să faceți proiecte. De ce ați fi acum în stare? Și noi venim și spunem, suntem în stare că uitați aici, anul ăsta, Ministerul Transporturilor a tras deja banii pe primele luni preconizați până în 2022 din POIM, din programul de infrastructură mare. Nu pentru că e Cătălin Drul acolo, deși este un maniac și el chiar face niște eforturi, ci pentru că Ministerul Transporturilor s-a profesionalizat de o perioadă de timp încoace în a avea conducta de proiecte pline. Ăsta este genul de argument. Și atunci le închizi argumentul de capacitate administrativă și rămâne doar argumentul politic, care spune, dă România prea mulți bani pentru autostrăzi din PNRR. Noi, comisia spune, da, este prea mult, este debalansat, practic vrem o treime din PNRR să meargă pentru transporturi și noi spunem, da, dăm mulți bani, dar pentru că avem nevoie, nu pentru că avem o păsărică cu autostrăzi. Deci asta, ca să fie clar pentru toată lumea, dacă tu ai vrea, de exemplu, ca țară să spui, eu vreau 90% din bani să se ducă în transporturi, că asta cred eu că e prioritatea mea și pe restul le-am rezolvat, comisia s-ar putea să nu fie de acord, nu? Comisia nu e de acord, sigur, pentru că regulamentul european spune acolo să ai niște chestii, ai 6 piloni, trebuie să fie balance, cum se spune în engleză, să fie balanță între piloni. Asta este o decizie politică și România vine, că cel mai simplu vrea să spunem, domne, ia să spunem așa, egal, colo, nu contează că nu avem bani de autostrăzi. Și ei spun, domnule, dar aveți bani în programul operațional de transporturi, avem 2 miliarde, pe care tot la ministerul pe care îl conduc sunt programați anul ăsta. Și noi venim și spunem, ok, avem 2 miliarde acolo, dar mai avem nevoie de vreo 4 în PNRR, pentru că, de fapt, nevoia noastră de autostrăzi pentru a închide, pentru a uni Moldova cu Transilvania și cu Bucureștiul și pentru a termina autostrăzile din Transilvania spre Ungaria, e la vreo 10 miliarde. Și nu avem, și dacă punem în PNRR 4, 2 din programul operațional, suntem la 6. Tot avem nevoie să ne mai împrumutăm apoi pentru autostrăzi. Asta este prioritatea noastră. Și mai sunt altele la fel. Discuția pe gaze este oarecum similară. Asta vreau discuția pe irigație este oarecum similară. De la chestiunea cu gazele, că ce a fost în neregulă cu gazele? Poluează?
Da. Comisia ne zice, încălziți-vă cu electricitate, nu cu... Gazele, investiția în combustibili solizi este pe cale de a fi interzisă cu banii europeni. Comisia spune întotdeauna, doamne, dar ce nu faceți din bugetul vostru public? Că nu ne interesează nimeni să dăm de la Ministerul de Finanțe bani pentru proiectele de gaze. Asta este și cine a venit cu proiectul, nu știa chestia asta? Poftim? Cine a venit cu proiectul de 600 de milioane pentru așa ceva, nu știa? Ministerul, cine fie el? Ministerul Energiei, nu știu proiectul cine. Nu e. Proiectul este un proiect dezvoltat împreună de Ministerul Energiei cu ministerul pe care îl conduc. Dar proiectul nu este de extindere a rețelelor de gaze, punct, pe care le avem acum. Calea nu merg în regulamentul european. Este un proiect de pregătire a infrastructurii de gaze pentru a băga gaze în amestecul cu hidrogen. Deci noi spunem, într-un fel, încercăm să sărim o etapă, spunem, domne, ok, nu ne lăsa să dăm, facem bani pentru infrastructura de gaze, dar, uite, o prioritate a Uniunii Europene este tranziția spre hidrogen. Noi, România, ne angajăm să dezvoltăm această tehnologie. Să ne conectăm direct la hidrogen, cum ar veni, nu? Ca să în prima etapă, într-un amestec de hidrogen cu gaz. Ori asta este o chestie complicată de făcut. Și Comisia spune, suntem sceptici că puteți. Și noi spunem, ba, uite că putem. Nu știu, nu înseamnă... Și mai este ceva. Plecăm la drum cu niște bătălii politice. Bătălia pe autostrăzi, bătălia pe gaze, bătălia pe VMI, bătălia pe abandonul școlar. Unele sunt mai ușor de înghițit de comisie, altele mai greu. Nu le putem câștiga pe toate. Dacă la sfârșitul acestei negocieri, bătălia pe cultură, domnule Mușat. Că apropo de chestia asta, îmi iau castane și pentru că eu am venit cu ideea. Nu era nimic în PNR-ul, în prima variantă, nu era cultura. Eu am zis, domnule, trebuie să avem ceva pe partea de cultură. Comisia spune, reziliența cu cultura nu prea merge. Și acum noi trebuie să decidem, insistăm pe chestia de cultură sau nu? Și din nou, nu este matematică. Vedem mâine la discuția pe coaliție. Eu aș insista, eu personal. Și da? Care e miza pentru cultură? Apropo, că poate mai zice e o componentă mică. Miza este că ai o cultură independentă în România. Care adică ce cere de banii aia? Asta vreau să zic concret. Sau la ce, au fost la ce s-ar duce în varianta inițială, sunt ajutoare de urgență pentru artiștii independenți care au fost devastați de criza COVID. Deci, după opinia noastră, ar fi mers. În opinia Comisiei spun, poate că e nevoie, dar nu din planul de reziliență care este des pentru viitor, nu e despre ce a fost afectat de COVID. Asta e altă chestie pe care o să înțelege. Deci, sunt alte instrumente europene pentru cei loviți de COVID. Este REACT-EU. PNRR-ul nu este bazat pe cine este afectat de COVID, este de recuperare post-COVID, ci de un fel de orientare către viitor. Dar, repet, și a fost o reacție destul de... Adică nu e o formă de ajutor imediat, e o formă de continuare a bunului mers. Da. Și, din nou, nu înseamnă că cineva a greșit, înseamnă că avem priorități diferite, dar atenție, în cele mai multe dintre componente, n-am înțeles cu Comisia deja, la renovation noi, valul renovării, vor fi 2 miliarde pentru renovarea seismică, mai ales pe București. Da, eu vreau, ca locuitor al Bucureștiului, dacă Doamne ferește, vine un cutremur mâine, vreau să zic, băi, cât am fost eu la buton, când am avut un pix în mână, împreună cu colegul Ceche Atila, am pus 2 miliarde pentru reabilitările seismice și energetice în București și pe unde mai este nevoie. Ăla este o componentă care a fost acceptată ușor, vine pe strategie europeană, nu sunt probleme acolo. Acolo am putea să mărim, dacă am vrea, suma. Pe partea de educație a mers foarte bine, pe partea de sănătate a mers foarte bine. Pe păduri, am spus la bun început, vreau să punem 1 miliard de euro pentru a reduce tăierile din păduri și pentru păduri noi. Alea sunt acceptate. Dar știți cum este, despre veștile bune nu vorbim. Ba da, vorbim asta despre să vă rog. Patru chestii care am dat cu capul de opoziție. Nu e vorba de vești bune neapărat, în sensul propagandistic aici. E vorba totuși să știm, dacă am văzut ce n-a mers și din ce motive, să știm ce merge și din ce motive, că până la urmă cu astea ne alegem, iertați-mă, adică n-ai cum să le dai supreși. De asta vă și întreb, spuneți-ne care este starea valul renovării aprobate, este... la ce trebuie să mă aștept în calitate de contribuabil și de cetățean României, că o să-mi vină prin PNRR. Trebuie să vă așteptați că va fi cel mai mare program de refacere a clădirilor din istoria României. Sunt 2 miliarde puși, dacă, Doamne ferește, vom rămâne cu niște găuri la sfârșit pe altă chestie, aici putem să mai mărim pentru că este nevoie. Asta vine pe o strategie europeană care se numește Renovation Wave, care pleacă de la constatarea că cele mai multe clădiri din Uniunea Europeană sunt vechi și au nevoie să fie refăcute. În plus, noi în România adăugăm această componentă antiseismică, de care este foarte mare nevoie.
vom avea cel mai mare program european de reducere a abandonului școlar, pentru că este o problemă foarte gravă. Vor fi granturi la nivel de școală pentru a obține copiii săraci la școală. Vom avea un cel mai mare program european cu bani europeni de refacere a infrastructurii școlare. Vom avea 200 de milioane de euro pentru dotarea cu laboratoare științifice a școlilor. Eu visez ca fiecare școală din țara asta să aibă în acest fond un laborator tip în care copilul să poată să pună mâna pe ceva, să facă experimente, să poată să învețe fizică și chimie. Știți că avem un deficit la partea de științe exacte. Toate astea au fost puse în PNRR de către această coaliție și sunt deja ca și acceptate. Mai avem dificultăți la partea de costuri. Trebuie să arătăm până la 31 mai cât costă fiecare laborator de ăsta, care este nevoia. Și nu este ușor, pentru că n-a făcut nimeni această chestiune. Venim pe un câmp gol pe care îl recuperăm. Sunt oameni în ministerele de linie și în ministerul Calconu care își varsă ficații acum zilele astea pentru a detalia cât costă un laborator, cât costă metru pătrat de refacerea școlilor, cât costă metru pătrat de refacerea spitalelor. E așa greu să ai toți informațiile oameni, astea sau apelezi și la toți acești oameni să fie jigniți de politicieni responsabili care vin așa și spun a fost trimis înapoi. N-a fost doar trimis înapoi. Bun, negociem. Am înțeles asta. Cum facem să ne ajungem la WC-uri de 50.000 de euro bucata? Nu știu, acum exagerez, dar știți că s-a întâmplat. Adică în momentul în care ceri astfel de costuri, le ceri și de la mediul privat, le ceri și de pe piața liberă, le ceri? Da, chiar am văzut, chiar am văzut astăzi un minister din România, așa, pentru că e această procedură de costing, să nu are echivalent în română, să spunem, și de facerea costurilor, da, de justificarea costurilor. Și au fost training-uri speciale făcute de comisie și de către MIPE cu ministerele de linie, care spune, domne, ce facem cu acel tip de investiții în care nu s-au mai făcut în România? Cum justificăm noi cât costă? Și le-a spus, domne, fie vă uitați în alte țări, poate că a făcut Bulgaria, fie vă uitați pe piața liberă. Și am avut cazuri, nu vreau să dau detalii pe ce zonă, în care au venit oameni și au luat prospecte de supermarket, de care vând de casă, de materiale de construcție, exact. Și au comparat 5 oferte și au zis, domne, media ăstora este o procedură de a face un cost. Iată o chestie care nu se mai face în România, pentru că de obicei faci invers, lansezi un apel de proiecte, cei care scriu proiectul vin și spun justific că ei cum ajung la costul. Aici este invers, statul român, așa cum este el, cu bube în cap, trebuie să facă toate aceste operațiuni tehnice înainte de a depune PNRR. Este foarte greu și este o muncă uriașă care se întâmplă, mai bine sau mai rău. Pe anumite chestiuni mai rău, pe altele mai bine. Este foarte simplu. Mulțumesc foarte mult pentru toate explicațiile, domnule ministru. Ne întoarcem la actualitatea în câteva momente. Rămâneți cu noi. Pe 5 mai reîncep cursurile pentru toți elevii, cu excepția celor din clasele terminale care vor reveni la ore pe 10 mai. Iar reînceperea asta a cursurilor nu aduce mari noutăți. Scenariile de dinainte de vacanță vor fi cele care sunt respectate și în continuare. E anunțul pe care îl făcea ieri ministrul Educației, Sorin Câmpeanu, care a făcut un nou apel la Ministerul Sănătății să aprobe și să achiziționeze acele teste non-invazive pentru testarea elevilor, pentru testarea rapidă a elevilor. De asemenea, Câmpeanu a anunțat și că i-a cerut noului ministru al Sănătății, Ioana Mihăilă, să elimine restricția care prevede că doar jumătate dintre elevii din clasele terminale vor putea merge în clase fizic în scenariile roșu și galben. Discutăm despre toate cu Iulian Cristache, președintele Federației Naționale a Asociațiilor de Părinți. Bună seara, domnule Cristache. Mai e nevoie de ceva sau lucrurile se pot desfășura și în felul ăsta? Că pare că ne-am întors la ce era înainte de această lună de vacanță. Bună seara! Așa cum știm cu toții, deciziile trebuie luate la nivelul celor două ministere, Ministerul Educației și Ministerul Sănătății, și de aceea au apărut aceste scurt-circuite, din păcate. Sperăm ca acum Ministerul Sănătății să dialogueze la modul real cu Ministerul Educației și să găsească o soluție pe care să și-o asume, pentru că trebuie să recunoaștem, la nivel societal există o presiune din partea părinților. O parte dintre părinți vor să facă școală față în față, indiferent de rata incidenței. O altă parte, vorbesc de părți majoritare, pentru că mai sunt și părți mai mici care nu-și doresc nici să poarte masca, nici să fie testați sub nicio formă, indiferent că vorbim de teste non-invazive sau de altfel de teste.
Dar din acest punct de vedere, asta vă spuneam și am întrerupt, Ministerul trebuie să-și asume până la urmă o decizie, chiar dacă poate fi și o decizie luată la nivel de guvern, adică o decizie politică, astfel încât să începem școala sub o anumită formă, pentru că va fi foarte important ce se va întâmpla în această lună și jumătate. Noi nu știm dacă în toamnă, în noul an școlar, având în vedere că nu vom ajunge la un număr record de cetățeni care vor fi inoculați cu acest vaccin, dacă vom începe tot în acest sistem online sau hibrid sau tot în funcție de rata incidenței. Va fi, din punctul meu de vedere, foarte periculos dacă și în toamnă nu vom reuși să ajungem la o soluție astfel încât să începem școala față în față pentru toți anii de studii și nu doar pentru anii terminali. Deci ce ziceți dumneavoastră este că, de fapt, până la finalul anului școlar, deci până în vară acum, perioada asta e crucială, în fond, pentru ce urmează să se întâmple. Și că ar fi bine să se iau o decizie. Acum, știți că noi am mai vorbit chiar și împreună despre lucrul ăsta. Cum poți să-i forțezi pe părinți să accepte testarea rapidă a elevilor? S-ar putea ori să treci peste lucrul ăsta și să-i testezi, ori să spui, ok, nu-i testăm, nu sunteți de acord, foarte bine, dar direcția e asta. Școala se face în format fizic. Cred, altfel o dăm de gard de tot. Va fi o mare problemă. Eu trebuie să fiu corect și să vă spun că în ultimele 24 de ore am vorbit cu niște specialiști și mi-a spus că în acest moment Uniunea Europeană nu recomandă niciun test pe bază de salivă. Uh-huh. Și atunci lucrurile sunt cu totul și cu totul altfel. Va fi foarte greu să obligăm părinții, pentru că știu percepția lor și am făcut sondajul, ei n-au fost de acord într-un proces major nici măcar să fie testați în masă cu acest, fără acordul lor, cu aceste teste pe bază de salivă, dacă vor fi avizate într-un final. Cu atât mai mult nu își vor dori să-și dea acceptul pentru testele rapide, cele așa zis invazive. Deci dacă nu vom găsi o soluție, dacă cele două ministere nu vor cădea de acord astfel încât să-și asume orice decizie, pentru că este greu. Trebuie să fim sinceri, este greu să mulțumești atâtea tabere. Trebuie până la urmă să pui piciorul în prag, să iei o decizie, bineînțeles în cunoștință de cauză, bazate pe niște rapoarte fundamentale științific, luând în calcul ceea ce s-a întâmplat în ultimile luni cu acești copii care au fost infectați în funcție de ciclu primar gimnazial, câți au ajuns la ATI sau câți nu au ajuns, pentru că cred că 99% dintre ei sau mai mult nici nu au ajuns. Care există riscul de transmitere la nivelul familiei, raportându-ne și la numărul de vaccinări, că sunt aproape 3 milioane și încă 1,5 sau 2 probabil care am avut deja acest virus și teoretic o perioadă scurtă suntem cât de cât imunizați natural. Deci trebuie un argument științific astfel încât să comunice și părinților și să decidă să înceapă școala. Păi, că nu argumentul științific, știți că până la urmă ne învârtim în jurul aceleași povești. Oricâte argumente științifice ai privit, până la urmă e o chestiune de decizie politică. Ce vrei să faci? De câte din aceste argumente ții cont sau cum le împaci pe toate până la urmă? Și spui, ok, nu le pot împăca chiar pe toate, trebuie să mi-asum o direcție. Direcția ar fi ca școala să continue așa totuși este, pe cât posibil în format fizic, că altfel decalajul probabil că va ajunge fenomenal între ceea ce s-ar face în mod normal și ceea ce se face echipurile online. Așa este și începutul cu anii terminali pot reprezenta o bună practică, astfel încât să vedem care... sau ce se poate întâmpla începând cu toamna acestui an, când vom începe un an școlar. Deci, repet, este o decizie grea, nu este absolut deloc o decizie ușoară, cu atât mai mult cât există o presiune la nivelul societății civile foarte, foarte mare. Orice decizie, orice s-a discutat, sunt grupuri de părinți care spun nu, unele afirmații sunt foarte bine argumentate, altele mai puțin bine argumentate. Și atunci ministerul trebuie să ia o decizie, categoric. Noi, ca federație, suntem consultați. O să spun punctul de vedere și așa cum am promis, o să țin cont de un punct de vedere majoritar. Chiar dacă la nivel subliminal unele puncte mie nu mi se par în regulă, dar obligația mea este să mă duc și să spun, domne, părinții vor ca să-și dea acordul pentru testarea copiilor. Mai departe este treaba Ministerului Educației și Ministerului Sănătății ce decide, astfel încât să găsim o soluție optimă pentru începerea școlii. Mulțumesc foarte mult, Iulian Cristache. Actualitatea se încheie aici. Silviu Mănăstire, dosar de politician, imediat. Rămâneți cu noi! Aventuri.